Salutare, salutare! Astăzi vă arăt o mică construcție cu Shelly și cu un senzor de mișcare de la firma Steinel. Nu contează, puteți să luați orice firmă. Că m-a întrebat un prieten care are și el Smart Home și se interesează cu bucățile cu bucățile de la Shelly, cum să realizeze situația de a fi declanșat un relieu de la un senzor de mișcare. Și a știut că eu mă preocup cu treburile astea și m-am gândit decât să-i explic numai lui, am zis hai să facem un video. Și am construit aici pe podea, am construit în colțul ăsta un exemplu repede ca să vă arăt și vouă cum funcționează un asemenea, să zicem, exemplu. Deci totul este numai exemplu. Deci, cum am zis, începem aici. Am luat mai întâi de la priză un cablu și asta alimentează aici. Cablul alimentează mai multe bucăți. Prima dată se duce în Shelly. Eu am luat aici, voi puteți să luați orice fel de transformator. Eu am aici, de exemplu, un Shelly 4 PM Pro, care are și posibilitatea de a băga prin LAN, prin cablu de internet. Așa, deci eu aici am folosit un singur canal. Ăsta, primul canal. Dacă apăs aici, se prinde lumina. Vedem așa. Fac, se prinde, se stinge. Bun. Aceeași treabă putem să facem și cu, cu telefonul de la distanță. Se prinde, se stinge. Eu o pun mai bine aici, ca să se vadă mai bine. Deci, aprinde, închide. Bun. Ieșirea este la o priză și priza este băgată în asta. Deci treaba asta nu ne interesează deocamdată. Aici, bucata asta nu ne interesează, că asta e simplă. Încă o dată vă zic. Asta este numai decât un test. Normal că nu trebuie să arate așa de haotic, să zic așa, legăturile. Dar asta ajunge ca să se înțeleagă, să se înțeleagă cum o să fie prinse împreună. Deci, ca să poți, astea le-am pus aici, capacele pe senzoare, ca să nu declanșez din greșeală, că vreau eu să le declanșez numai dacă într-adevăr, vezi, e contact. Și aici, și la ala din spate, adică dacă merge pe cineva. Așa, începem. Am pus două, unul aici și unul acolo, ca să arăt că se poate multiplica astea poți să pui și 30 de senzoare, nu contează. Dar toate au nevoie de un relieu. Ele sunt alimentate cu curent, iar declanșarea curentului trece prin cablu, ai nevoie inițial de un cablu cu 4. Eu acum am luat ăsta aici și am colorat ăsta. Deci, toți electricienii acum să nu zică shitstorm aici pe mine, că asta mi-e clar. Eu asta am avut acum în casă și de-aia am luat cablul ăsta și l-am desenat. Dar inițial, vă zic, nu este voie. Luați un cablu cu 4 fire și ăla are culoarea negru sau mov sau o culoare, nu contează. Una care știți de la bun înțeles că ăla este declanșarea senzorului. Astea sunt toate împreună aici. Deci de la primul senzor. Deci ăsta, zic aici, asta este primul, 1. Și ăla care vine de acolo, asta este 2. Așa. Și aici vin astea și se întâlnesc aici împreună, unde am făcut eu astea. Așa. Bun. Declanșarea. Deci clar, ele sunt alimentate cu faza și cu nulul, amândouă. Faza împreună,
nulul împreună, ia să se vadă și nulul, uite aici, de desubt. Nulul împreună, faza împreună. Iar declanșarea trebuie să treacă printr-un relieu. Așa. Și de-abia de atunci, bine, asta este, el are nevoie de alimentare care o primește de la declanșarea lor. Și asta este, deci, A1 și A2. Se vede aici? Se vede. Aici. A1 și A2 este pornirea acestui relieu. Clar, care este nevoie de nul. Aici sunt toate nulurile împreună. Iar curentul care intră, ăsta în parte, ăsta distribuie faza la toate, pentru care intră odată aici și după ce este ăsta activat, este de aici, de la 1, deci ăla e numărul 1 și asta este 2. Și 2-ul intră în ăsta, care este iară la rândul lui un distributor, și intră la S1. Hai să dăm dacă se poate vedea. Nu zic că se vede. S1. Switch 1. Și output 1 se duce la priza respectivă. Aici pot să bag mai multe lămpi. Ce vreau să fac cu treaba asta? Eu le-am regat pe astea la 8 secunde. Le-am regat la 8 secunde, pe amândouă. Ia. Acum l-am declanșat din greșeală. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, na, 8 secunde. Clar că dacă te miști iară, registrația o ia tot timpul alea 8 de la secunde de la capăt. Aceeași treabă și cu ăla din spate. Ăsta aici simbolizează un întrerupător normal care este la ușă. Ca și când e la ușă un întrerupător. On-off, on-off. Dacă îl dai pe on, poți toată treaba asta să faci de mână. Să zicem că întrerupătoarele sunt, sau întrerupătorul este în casă, switch-ul ăsta, on-off, așa, și senzoarele sunt afara casei. Care este avantajul de la setup-ul ăsta? Avantajul este că tu ai posibilitatea afară să fii prins de un senzor și să declanșeze lumina LED-urile de pe casă, una la mână. A doua la mână, ai posibilitatea din casă să faci treaba asta. Ca să nu-ți mai închide. Deci dacă tu dai drumul de acasă și clac, ai declanșat și asta, ați auzit click-ul, ăla după timpul reglat, se închide. Ați auzit? Clac, a făcut iară clac. Iar ăsta rămâne normal în aprins, pentru că noi am dat drumul. Dar varianta frumoasă este că voi de la distanță puteți să-l opriți. Puteți să-l opriți. Ați plecat de acasă, oriunde pe lumea asta puteți să aprindeți și să-l stinge lumina. Însă nu știu dacă se vede aici bine. Ia să încerc. Se vede? Nu se vede. Dar important, ia să încerc. Ia, cu lupa poate? Așa poate. Acum, ăsta este verde. Dedesubt, acolo, ne simbolizează cu verde. Acum se vede mai bine. Ne simbolizează cu verde că întrerupătorul a rămas pe on. Dacă noi acum dau întrerupătorul pe off, ne simbolizează că este în circuitul închis.
Deci, cu alte cuvinte, dacă noi declanșăm un senzor, iar nu se vede, este verde. Dacă se închide, se face roșu. De desubt. Deci noi știm dacă am lăsat deschis lumina sau nu. Și dacă am lăsat deschisă lumina, noi putem să intervenim și să o închidem de mână. Acum este închisă, că albastru din jurul butonului s-a închis, dar vedem acolo de desubt că este butonul de acasă, să zicem, adică ăsta a rămas pe on. Și știm că ok, lumina a rămas deschisă, dar noi am închis-o de la distanță. Deci, și când ajungi acasă, chiar și dacă tu ai închis-o de la distanță cu telefonul sau cu mobilul și tu vrei să aprinzi lumina iară, o închizi odată și o aprinzi și după aia iară merge. Ai închis, ai deschis. Mi se pare cea mai bună variantă. Intrăm la settings ca să vă arăt că mai există aici de fapt varianta input-output settings. Este băgat pe switch. Și aici băgat ca toggle. Deci o apăsare este on și după aia o apăsare este off. Adică e vorba de switch-ul ăsta. Off, on. Ca un întrerupător normal. Mai există la Shelly posibilitatea să bagi aici al treilea punct, nu al patrulea, activation switch. Să-l folosești ca motion sensor, adică ca exact ce avem noi. Al patrulea. Motion sensor ca un senzor de mișcare. Ăla de acolo. Însă, dacă faci așa, eu am testat treaba asta. Una la mână, nu mai vezi modusul ăsta de... Hai să mergem înapoi. Nu mai vezi modusul dacă este aprins sau nu este aprins. Relieful și timpul nu mai este luat în considerare. Ieși afară, declanșează, se închide relieful și lumina rămâne tot aprinsă. Hai să testăm. Deci, input-output, luăm pe al patrulea. Ok? Se vede? Și zic save. Ok. Bun. Mergem la început. Închidem lumina. Acum. A declanșat-o. După aia când se închide, clac. Acum. A rămas deschisă. Pentru că noi după aici trebuie să punem în app-ul ăsta, sau ăsta, clar, să dăm mai departe la relief, să se închide, să zicem, după 30 minute. Dar după aia, nu mai poți să faci nici cu asta, nu mai are niciun rol. Și ești numai decât dependent de relieful inteligent de la Shelly. Și nu mai ai nici posibilitatea din casă să declanșezi treaba asta. Și numai decât ori cu app-ul, cum am făcut acum, ori cu de aici, on, dai drumul, să se vadă mai bine, on, off, jos, off, on, așa. Și dacă dea drumul de aici, nu mai închis. Tu poți să o declanșezi, dar o singură dată. Deci după aia aici nu mai ai nevoie de întrerupător, ai nevoie de un taster. Clac. Și asta îți face posibilitate, dar tu nu mai știi statusul. Statusul ăsta, adică ăsta ce v-am arătat înainte, e tot timpul, o să fie tot timpul, cum să zic, o să fie tot timpul pe roșu, pentru că după aia ăsta nu mai este
întrerupător și ăsta este un taster. Și nu mai poți să-l închizi. Cum vedeți acum. Nu mai se poate fi închide. Ia. Trebuie să aștept 30 minute sau cât bagi. Chiar dacă declanșezi iar aici, zac, a declanșat, timpul merge și n-ai cum să-l închizi. Eu am probat toate treburile astea și am constatat că la input-output e cea mai bună variantă nici pe taster să mergi, ci ca ăsta, primul, toggle switch. Întrerupător, normal, și așa sunt cele mai ieftini. Fiecare are așa ceva acasă. Am băgat înapoi, tac, mă duc aici, îl închid, așa, deschid, închid, deci aici funcționează totul așa cum e nevoie să ai. Dai drumul, hai să-l luăm pe altul. Ia, clac, s-a aprins. Aici poți să pui cât vrei tu. Dar asta am vrut să vă arăt. Varianta, ce varianta e cea mai bună de băgat aici în app-ul de la Shelly. Asta poate să fie orice, să zicem, orice relieu de la Shelly. Funcționează și cu 1 PM, nu contează. Că e Pro, că nu e Pro, nu contează. Sau că e numai pe Wi-Fi. Acum și eu merg pe Wi-Fi. Se vede aici că am Wi-Fi. Și este legat la cloud de la Shelly. Deci totul e ok. Însă aici am posibilitatea să văd butonul negru. Butonul roșu. Aici se vede. Punesc. Și ia, am probleme cu... Acum. Am dat drumul la lumini, dar este roșu. Din ce cauză? Nu-i pornit nimica. Nu-i pornit nimic. Nici tasterele, nici alea. Deci le-am dat numai din app drumul. Dacă dau drumul la taster, cred că s-a văzut acum. S-a făcut. Nu se vede puțin. Mai întuneric. Cred că acum se vede mai bine. Ia. Țac. Deci se vede și statusul roșu sau verde. Sunt astea băgate în funcțiune, e verde. Sunt toate întrerupte, e roșu. Aici se vede. Roșu. Dacă dai drumul de mână, îi da drumul, clar, că albastru se vede în jurul butonului, dar este roșu. Pentru că astea sunt toate jos. Dar abia acum este verde. Deci de-aia încerc să vă zic că e cea mai bună variantă ca să poți și din casă să ai toată, cum să zic, toate posibilitatele și confortul care îl ai cu senzoare și ai posibilitatea și din casă să le închizi. Și chiar dacă ești plecat de acasă și să zicem astea ar declanșa mai departe de la pisici, de la câini sau ceva, tu poți să intri în app, intri jos, iar zici input-output, după aia zici că ele să nu mai, deci, cum se zice, aici, adineauri am băgat la punctul 4, used motion sensor, dacă bagi aici pe set Shelly ca detached, adică este dezactivat, bag ăsta, zic save, să zicem că ești în concediu. Și atunci tu ai declanșat astea. Nu le-ai declanșat, le-ai deconectat, să zicem. Ele declanșează, însă nu o să-ți mai aprindă lumină.
Clac. Nu mai merge nimic. Pentru că este deconectat Shelly. Ăsta nu mai dă output aici. Numai decât manual intern. Dar prin switch-ul ăsta, deci nu este deconectat asta, este deconectat intrarea la switch 1. Deci numai cu el sau cu Apple o să poți. Da, ia. Clac, clac. Deci asta funcționează. Dar tot ce este legat la switch, am deconectat. Ceea ce e bine, pentru că dacă ești în concediu și sunt aici, să zicem, animale sau mașini sau ce ia în considerare senzorul, ar deschide lumina. Vă mulțumesc! Sper că am putut să ajut pe unul sau altul care se interesează pentru smartphone cu Shelly și avea intenția să-și bage senzoare de mișcare în funcție. M-aș bucura să-mi dați un like și să-mi abonați canalul pentru mai multe video. Ciao!